Sunteți pe canalul Adelinuța Show! Noi astăzi am venit la zooparc, da, Adelina? Să vedem multe animale, da, Adelina? Păsări, da? Hai, haidem, să mergem, hai! A venit împreună cu verișoara ei. Salut, Madalina! Salut, Silvia! Cristinica, salut! Привет, покажи. Uitați ce interesant aici, copii. Am venit la zooparc la Chișinău. Adelinuța! Adelina, nu-ți poate să pui mâna, mic. Nuțu, uite la mama. Hai, vină cu la mama. Hai, vină cu la mama. Adelina, hai. Unde-ți Și acolo trebuie să iei. A? Acolo de asta 100 de lei cu 2 de șele. Aproșame tot două. Adelina, nu-ți poate să pui mânuța, mama. Ce mamica ți-o cumpărat? Ea arată la copii. Ce mami? Ce cumpărat? Wow! Da și aici trebuie să iei. Da și. Wow, ce de frumos! Adelina este prima oară la zooparc. Vreau să vadă, iată. Adelina, ia, mamica, ia, vin cu a. Ia, mamica, ia, ce de frumos! Ia-te leu, mama. Adelina, ia-te leu, mamica. Ia-te leu. Ia-te leu. Adelina, vin la mama. Leu, leu. Wow, Adelina face baloane continuu, da, Adelina? Adelina, ce faci, mama? Tu în continuu faci baloane, așa? Wow, ce frumos. Nu, leu. Da, șticul, da, da, da. Wow, frumos. Hai, să mergem. Hai, Adelina, să vin la mama, hai! Hai de pijor! Adelina, îți place aici? Îți place, mama? Da, foarte tare, da? Îți place să faci baloane, mă? Hai, vin la mami, hai! Hai să vedem păsări, mama, hai! O să luăm, mami, ca și mașa, Hai aici, hai veniți încoa! Wow, Adelina, hai să mergem aici. Hai, vin aici, aici, nu, tac, aici, nu. Stai, stai, Adelina, așteaptă. Unde vrei? Unde? Hai, hai, haidem, haidem cu mama. Hai cu mama la papagali. Stai, uite, hai. Hai, opa, hop. Wow, ce frumos, da, Adelina? Wow, ia. Adelina, ia ce papagali mare, mare, ia. Ia, mama, ceața? Adelina, ia, mami, Adelina. Ia uite aici. Ia ceața. Papagali, mama. Isso não tem proprietário, bem, né? Não se pode estar, está na sua Adelina, vem lá, mami. Adelina, vem cá. Я вижу коломан. Помощь, мама? Хай с моим едем, хай. Ходи, Аделина, с моим. Ну, детей, ешь к маме, мами. Ну, детей. Аделина с теми. Ce de frumos, așa? Взяла мама мандарина поесть прошу.
Haidem, hai. Mergem afară? Hai să mergem afară. Hai. Hai. Vine cu aici. Wow, nu știu ce facem. Vrei să te desenezi pe față, mamă? Hai să întrebăm cât costă, vezi? Wow, ce de frumos! De care vrei, mama? Și золото. Ну, сюди вроблю фото. Îți place? Я брала на 260. Wow. Я брала ще розовий. Прима. Dați-ne la rând. Lasă-mă, eu înțeleg. O poate așa, ia-o, că Bine. dar nu chiar pe față. Lasă-mă mai. Adelina stă în rând la desenat. La cuș. Spider, vrei? Adelina! Я мало, дос малует все. Hai, cam funcționăm. Unde mama? Adelina! Adelina, nu fă, mama, nu spate, gata. Nu faci. Mine o crește, nu fac. Acuș, mame, acuș. Am și înțenem, da? Я ще спайдер, да? Я хочу asta. Adelina, ia n-arată la copii ce faci. Bravo, așa, face baloane. Bravo, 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 bravo. Așa, bravo. Adelina, vrei mai mică să picteze, vrei? Vrei? Ha. Uite la mame. Vrei miau? Da, mămica face miau. Hai, face miau. Uau, ce frumos papagali! Adelina, îți place papagalii, mă? Da? Uau, ce de frumos! Acesta ce este? Papagal amazon. Ты летающие белки? Da. Wow. Îți place, Adelin? Unde ești, Adelin? Mom, look at the pirate. Yeah. The pirate. We used to have one like that. Adelina face numai baloane, da, mă? Ne duce, mama, îți place, mă? Adelinuța? Adelinuț! Ce-i acolo, mă? Mama, ce e sunteți? Ia, cine este, mămica? Frumos? Ia-te! Смотри, корова. Ia-te, Adelina, ia! Mămica, ia, bou! Frumos, mami? Ia-te caprița! Ia caprița! Wow, da! Vă place? Trebuie mâncare. Ia-te maimuță, Adelina, ia-te maimuță, mă! Ce de frumoasă maimuță! Adelina, salut încă o dată prietenii! Ну, треба постоянно привет. Ce face, mamiță? Adelina face în continuu baloane. Ce urs mare și frumos! Wow! E cald, săracule!
frumos, Adelina? Frumos urs? Ce-ai văzut, Adelina, acolo, mă? Ce-ai văzut, mă? Iată, este mixtier, mă duc. Ai văzut așa și cutie. Uitați copiii ce animale frumoase să avem noi la zooparc. Dă-l mama chiutan. Stina. Stina. Iepurașii. Adelina, eu te iepuraș, mam. Adelina, eu te iepuraș, țup, țup, țup. Iepuraș, țup, țup, țup. Da, mama. Ce e acolo, mama? Ce e acolo? Vulpea, da, mama? Vulpea, da. Nu vrei să te uiți la vulpe. Nu-i lupul, mama, e vulpea. Uite și de frumoasă. Nu și de șereată. Mama, Mamă, că bine. Ça va? Mama, măcar că l-are. Ce de frumoasă, ce-ai făcut. Adelina, ia, mama, ce de frumoasă, Adelina. Adelina, uite zebra, mama, ia uite zebra, vină cu ala, mama. Ia uite cu Adelina, vină cu Adelina. Adelina. Vezi copii și zebra aici. Eu într-un balon și noi sfidem și... Eu cu tine. Vină în clasă, uităm la zebra. Ia, îți place zebra, mama? Ia uite zebra. Acuși vină cu vină. Hai să mai uităm, mămic. E deja gata, au văzut terenul de joacă, nu-i mai trebuie nici animale, nimic. Da, Adelin? Hai vină cu înapoi, Adelin. Acaș. Ți-o ia, mămica. Uitați copilaci ce de frumusețe. Wow. Vrei acolo? Vrei să te mănânge? Da. Îți place, Madalina? Îți place? Da. Când vă fac tăti? Hai jdeți tăti, m-am să dăți mâine de Adelina. Wow, ce de frumos. Unde, mami, hai? Ia uite, îți place? Ia. Atent, atent. Ce-ai văzut acolo? Sunt frumoase, mama? Îți place, mamica, unde te-au dus? Da, mami, îți place. Ia uite aici, vin cu a, ia. Vin cu a, ia uite aici, ce de frumoase. Ia uite, muțu. Vrei acolo să le prinzi? Sunt frumoase? Красивые какие. Sunt frumoase, Madalina, da? Nu spate acolo, micuțu. Acolo vezi că este închis, mă. Mac, mac, mac. Hai, Adelinuța, hai. Tot așa prietcă la casă este. Nu spate, nu închide îngerat. Hai. Atent, bine? Ia-te rățoștile, ia-te gâștele, mama, ia. Nu, ia-te, vin aici, ia, vin aici. Dă mânuța. Îți place? Ia uite aici. Îți place? Da? Hai. Da, mă. E bunelul tău? Да ну răspunde, că îmi trebuie cu limba rusă și nu poate italiană. Italiană. Hai.
Din Natalia îi place. Fuge, se distrează. Интересно. Interesant, așa? Я говорю, интересно. Unde Bibi dă? Что с... Hai. Nu aici, mamica, nu aici. Vedem acolo la bătută. Hai la bătut prima. Tu aici nu poți, mamă. Cât cu asta întreabă. Vedem acolo e ca la doamna ce. Nu aici, mamica, haidem acolo ea. Așa tu n-ați post, pentru tine este e mare. Vină cu haidem.